Salutare tuturor și bine ați venit la un prim episod de pe canalul MBB Studios. Astăzi sunt aici alături de Power HD. Nu știu câți dintre voi ne știți sau așa. Astăzi o să facem un tutorial complet pentru cum să faci o casă în Unreal Engine 4 fără niciun fel de... deci practic complet gratis, fără să cumperi nimic. Totul este gratis. Înainte să începem, v-aș ruga să apăsați pe butonul de like dacă doriți să continuăm cu chestia asta și ne susțineți. Am văzut că în România nu prea există chestii de genul ăsta, cum să creezi jocuri și tutoriale de genul ăsta, așa să ne apucăm noi să facem chestiile astea, pentru că, na, să vă oferim și vouă din ce știm noi, chit că nici noi nu suntem chiar atât de profesioniști, dar, na, noi încercăm să facem treaba cât mai bună. Hai să-i dăm drum pentru că o să fie un tutorial destul de lung. În primul rând vom deschide Unreal Engine 4 de pe Epic Games, îl descărcați, îl deschideți. Acesta este programul cu care o să lucrăm și în acest engine o să facem noi toate jocurile și tot așa mai departe. Și hai să-i dăm drum. Bun, deci în primul rând aici avem mai multe categorii pentru cei care nu știți cum funcționează. Avem games, filme, televiziuni, live events, mă rog, nu prea contează. Pe noi ne interesează games pentru că noi aici facem jocuri, da? Deci vom da pe games și vom da pe next. Iar aici din nou ne vom lovi de mai multe chestii. Power, poți să zici și tu ceva dacă vrei. Doi pe first person sau depinde, Deci, aici avem mai multe opțiuni pentru jocul pe care doriți să îl faceți. Adică mă joc cu rog, mașini, joc puzzle, third person, third first person, person. adică practic jocul Fortnite sau, mă rog, first person o să alegem noi. Mă rog, nu prea are importanță, puteți alege și third person și first person. Eu o să fac chestia asta în first person. Dacă faceți jocuri pentru telefon, le puteți face 2D sau le puteți face chiar și, uite, VR. Aici puteți crea mașini și tot fel de chestii de genul ăsta. Noi o să selectăm first person și vom da next. Aici veți alege unde vreți voi să se salveze proiectele. Aici avem câteva setări, blueprint, aici vom selecta maximum quality, ray tracing, disable sau enable. Pentru că nu ne permite momentan, nu avem buget. Trebuie să aveți plăci video certificate cu RTX, practic ca adică să puteți folosi ray tracing-ul. Pe noi nu ne interesează, desktop, console sau mobile. Noi vom selecta desktop pentru că noi pentru calculator vrem să facem jocurile și vom pune win cu starter content. Cu content de început. La proiect, la numele proiectului puteți spune ce vreți voi. Eu o să pun testoi, casă, house, casă tutorial. Oricum o să șterg acest proiect după, cel mai probabil. Și dăm create project. Așteptăm să se încarce toată șmecheria. cu jocuri pe fundal. Ok. Vă zic de acum să fiți extrem de atenți la tot ce fac eu, pentru că Unreal Engine a primit un update recent și n-am mai intrat în Unreal Engine de foarte mult timp și mi-am cam uitat multe chestii, mi le-am adus aminte recent. Cam așa arată engine-ul ăsta, știu, e mega complicat, credeți-mă că nici eu nu știu exact ce face fiecare chestie în parte, dar știu multe, destul de multe. Și hai să vedem ce trebuie să facem ca să putem face o casă. În primul rând, vom merge la File, vom da New Level și vom crea un default sau un empty. Să mergem pe default momentan. O să mergem pe default și o să dăm Save Selected ca să se salveze chestia asta. Dacă nu vă interesează să o salvați, nu mai salvați. În momentul în care dăm play, vom avea acest caracter, mă rog, nu prea contează. Ce trebuie voi să faceți? A primit un update Unreal Engine 4 și acum ca să creezi un landscape trebuie să dai aici pe mod, dai la landscape, dai click, se va încărca și aici eu zic că ar trebui să explicăm ce înseamnă un landscape. Adică un landscape practic o hartă. Adică spațiu. O să vedeți imediat că nu știu cum să vă explic.
Uite, de aici selectăm cât de mare vrem noi să Mărimea fie. hărții. Eu nu o să o fac foarte mare, pentru că pe mine nu mă prea interesează să fie foarte mare, pentru că eu o să fac o căsuță mică. Și dacă aveți procesoarele foarte slabe, nu vă recomandăm să faceți harta foarte mare și să o încărcați cu milioane de resurse pentru că O să o fac 15 procesorul pe vostru se va 15, putea arde. 15 pe 15 la selecție 1 cu 1. Aici putem selecta ce material vrem. Sunt unele materiale pe care Unreal Engine nu vi le oferă gratis, altele trebuie să le plătiți sau să le faceți voi. Eu o să pun materialul gres, care este gratis pentru toată lumea, practic iarbă, și dăm la Create. Și se creează instant, asta dacă aveți un procesor cât de cât decent, dacă nu va trebui să așteptați. Mă rog, e și în funcție de cât de mare faceți artă. Instant, cum ați dat Create, vă pune Sculpt, vă pune tool-ul de sculptat, adică practic, uite, dacă eu apăs acum click, hai să mergem aici de exemplu, dau aici click, vedeți? Crește, de aici vă puteți juca cu strength, dar mă rog, nu vreau să vă învăț chestiile astea. Ce o să facem? O să închidem, nu avem nevoie de acest landscape. Astăzi o să facem o casă, după cum am zis. Pentru primul nostru episod asta o să vă arătăm. Și o să facem o casă gratis, asta este cel mai șmecher. Acum dacă o să dăm play, ne va spawna în pământ. De ce? Pentru că player start-ul pe care îl găsim aici la... Stați așa că am scris greșit. Player start-ul nu este poziționat bine, îl ridicăm mai în sus, vedeți? Iar acum dacă dăm play, suntem bine. Ok, o să încerc să mă mișc repede, dar încet, ca să nu stăm foarte mult. Cap. Închideți de la modes, deci practic voi o să fiți în landscape mode, dați aici pe X, să intrați iară la place actors. Veți lua un cub și îl punem. Prima dată cam asta o să vreau să facem, să luăm un cub. Și o să începem să modelăm acest cub. O să-l facem puțin mai lat. În funcție de cât de lat vreți să faceți peretele, pentru că ăsta va fi un perete. Ca să înțelegeți, noi acum o să facem o casă decorativă, deci nu o să facem o casă... nu o să facem o casă în care să poți intra sau așa, pur și simplu o casă decorativă. Practic, mă rog, casa oricum e statică, dar na. De la... Asta așa un pic... Așa, bun. Tragem de la Y puțin mai mic, în funcție de cât vreți voi să faceți peretele. Deci, ca să înțelegeți, X-ul e cât de lung vreți să fie, vedeți? Uite, dacă dau mai în jos, e mai așa. Dacă dau mai mult, e mai lung, ați înțeles voi. Și Y-ul e grosimea, practic, lățimea. Și Z-ul e cât de înalt vreți să fie. Sper că ați înțeles chestia asta, nu e chiar atât de... Lungime, lățime, înălțime. Da, îl facem foarte, foarte scurt, nu vrem să fie foarte gros, pentru că, na, e ok cât e acum. Și o să punem pe el un material. De aici, la details, în bara de details, mergeți mai jos, aveți aici materials. Basic shape material, noi o să-l schimbăm cu un stone, ceva de genul ăsta, sau puteți să puneți orice material vreți voi, dacă aveți voi unul. O să pun un stone smooth, ceva de genul ăsta, sau zici tu să pun altul. Oh, e bun. Sau aur, pune aur. Să facem o casă de aur, dacă nu. Aurul arată cam ciudat, dar sincer... Arată cum ar arăta aurul în viața reală. Nu știu ce e ciudat la asta. Mă rog. Hai totuși să punem un stone ceva, ca să fie o casă medievală, ceva de genul ăsta. Sandstone. Ăla e sandstone, ăla e din Minecraft. E Hai. bun, arată decent. Arată ok, mă rog. Îs niște materiale gratis, nu vă pot oferi cine știe ce șmecherie. O să fac puțin mai mare, că totuși nu vrem o casă mică. Mai înalt. Ei, de-a ajuns atâta. Nu mai ceva. Pune la 3. Nu, e mult, 3. 2,5. Voi puteți copia... Opa. Pune 5, 2,5. Voi puteți copia astea după mine. X, Y, Z. Dacă vreți să le faceți ca și mine, desigur le copiați după cum le-am făcut eu.
Și îl vreau ceva mai mare, mai lung, la 4, la 5. Hai, 501 să fie, ceva de genul ăsta, mai mare puțin. Hai să-l punem 5,2. 5,25 îl punem. Bun, deci cam așa ar trebui să arate. Vom lăsa în jos ca să o punem pe pământ, că nu vrem să facem casa în aer. De aici vă puteți juca cu speed-ul la cameră. Ceva genul ăsta. Hopa. Selectăm iar ăsta. Și îl punem pe pământ, ne apropiem și vedeți că ne face un chenar cu galben. Ne asigurăm că stă puțin în pământ, dar nu de tot. Deci uitați așa cum stă la mine. Vedeți? Îi un pic în pământ, dar nu de tot. Bun, după ce o să facem, o să dăm click pe el, să îl selectăm, dăm CTRL-C, dăm CTRL-V și acum îl multiplicăm și îl tragem până mai încoace, uite așa, îl unim. Mă rog, o să se buguiască puțin din cauza de la material, dar na, asta este. Ok. E un pic băguit aici, dacă vedeți, e un pic așa. Trage un pic mai un pic. Sau e fix lângă. Păi dacă îl trag așa o să rămână dunga asta, deci mai bine este un pic mai băguit așa, bun, perfect. E din cauza la material, na, asta este. Deci aveți două variante, una, ori faceți asta foarte lungă și atunci nu se va mai bugui aici. Eu am ales să o fac mai scurtă, că na, să fac două. Dar na, aveți de ales între a face una foarte lungă sau să faceți două, practic, cum ar veni. Ok, după care vom face niște stâlpi. Vom lua la fel un cub, da? Îl ridicăm, îl aducem aici ca să... Hopa. Îl aducem mai aproape de noi. Așa, sau ne apropiem noi de el. Îl selectăm și începem să îl modelăm. Deci, în primul rând, îl vrem foarte, foarte... Ceva în genul ăsta, ce zici, ok? Și îl vrem lung. E bun. Îl vrem destul de lung. Și pe el o să punem un material de lemn. O să căutăm aici wood. Și o să punem, uite, pine, să zicem. Arată bine. Pine wood ăsta. E decent. Bă, se potrivește cu casa. Îl mutați exact până lângă casă, ca să facem un fel de, nu știu, de susținere a casei. Stâlp de susținere. Va fi ceva mai mic. Set de design. Uite, ceva în genul ăsta va fi. Cazul în care nu este poziționat corect, o să-l mai poziționez eu după. Hai să-l trag mai pe mijloc. Ceva genul ăsta zici tu că e bine. Eu zic că da. Decent. Deci ceva de genul ar veni până aici. La fel, aveți două variante. Prima variantă, ori dați CTRL-C și CTRL-V. Dacă nu știți să folosiți binderile astea, dați CTRL dreapta, îl selectați, dați click dreapta, practic, edit, CTRL dreapta. copy și dați iară la edit și dați paste. Eu folosesc CTRL-V că e mai ușor. Îl mutați în linie dreaptă frumos în celălalt colț. Vă asigurați să fie cam simetric, este simetric. Iar acum, cam asta este toată șmecheria, asta ar fi unul dintre pereți. Iar acum ce o să facem, fiți foarte atenți, o să dăm select, o să dăm click pe primul cub de aici, țineți shift-ul apăsat și apăsați pe cub 4 de aici de jos, bam, și le selectați pe toate. După care dați click dreapta, da, s-a dus. Dați CTRL-C și CTRL-V. Acum le aveți toate copiate, bam, o putem face și mai mare casa dacă vrem, dar na, firește că eu nu o să vreau să o fac mai mare. Fiți foarte atenți aici la procesul ăsta, mă rog, nu este foarte greu. Aici avem niște tool-uri, da? O să selectați tool-ul ăsta de rotate, ori dați click pe el, ori apăsați E și îl rotiți în partea asta, bam, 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 țaca, țaca. Da, îs mega bun. Astea câte ar veni? Ar veni 4. Deci de la 5 trebuie să selectez până la 8. Bun, perfect. Acum selectăm înapoi tool-ul de mutat. Și
le punem una în alta. Mă rog, arată cam urât acum. Ia stai. Ideea e că ăsta de aici trebuie șters. Deci ăsta îl ștergeți după. Îi dăm delete. Acum selectăm iar ăstea 3. Bam, bam, bam. Și le poziționați în funcție de cum vreți voi să arate cât mai bine. O să facem o casă mai pătrățoasă, nu așa, dar nu prea contează. Având în vedere că e pe gratis. Mai ceva mai trebuie dat încolo puțin. Încă o tură și e de ajuns. Ce zici? E simetric, nu? Da, e bine. Cam asta ar fi casa noastră până aici. Faceți exact același lucru, țineți astea copiate, CTRL V, se copiază iar, le trageți. Deci nu este chiar atât de greu, bă frate, să faceți chestia asta. Mă rog, nu va ieși o casă super wow, dar totuși puteți să faceți o casă de... Stai. Vine întors așa, odată. Opa, am apăsat Q din greșeală. O să-l trag aici. Iar am deselectat tot. Bam. Cu atenție și cu grijă, cu siguranță o să fie bine. Bun, perfect. Pam, pam, pam. Uite așa. Așa ar veni. Să vedem dacă se potrivește și aici. O să dau eu camera ceva mai încet pentru că se mișcă prea rapid. E ok, bă, zic. Na, mă rog, hai să facem casa cu... gen... să fie în partea asta, așa. No, și cam asta ar fi pereții de la casă. Până acum am făcut ceva cât de cât ok. Bun. Acum... o să avem nevoie de cât de pereți ăștia de aici. O să-i copiez direct. Așa. Eu folosesc CTRL-V pentru că mi se pare mie mai ușor. Dacă voi nu știți să folosiți chestia asta, dați click dreapta, edit, copy-paste. Deși nu știu de ce n-ai folosit chestia asta cu CTRL-V. Și cam așa ar veni aici. Dacă vreți să faceți ușă, este extrem de simplu. Mai copiați o de asta. Eu o să dau CTRL-V de la aia la altă. Bam, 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 bam. O scot în exterior, frumos. Din câte vedeți, nu este chiar atât de greu. Ce faceți dacă vreți să faceți o ușă? Vă arăt eu imediat. Selectați chestia asta și o faceți de la X, o faceți mai mică. Mai mică în sensul în care o faceți destul de mică. Ceva în genul ăsta. O băgați acolo. O fixați în primul și în primul rând. De ce mi se pare mie că astea nu-s drepte? Pentru că chiar nu-s. Nici acum zici că nu-s. Ia stai, mă. Bă, ceva nu-mi place aici. Hai să ștergem asta, că ceva nu-i bine aici. Îi dăm delete, frumos. Hai să o copiem pe asta, mai bine. Opa. Așa, îi dăm copy, o scot în exterior. Hai să o fixăm cu asta și după aia o fac mai mică. Din cauza la stâlpul ăsta, mă, nu era bine. Acum e bine, dar...
Am făcut-o bine, cred că de la început, bă, frate. Asta așa. Nu știu, nu cred că o să iasă simetric, asta e problema, dar... Na, acum iasă, nu mai contează. Bun, ideea că o facem pe asta mai mică de aici, o facem mult mai mică. Ceva în genul ăsta. Ceva de genul ăsta. O să o copiem din nou. Ctrl-V, o tragem mai încoace, o facem pe asta mai mică ca să intre între ele. Uite, ceva de genul acesta. Mai ceva trebuie. Bun. Perfect. Iar, apoi, selectați asta de aici. Da? Și la materiale scrieți DOOR. Și cabum, avem ușă. Din păcate nu o să puteți interacționa cu această ușă. Probabil pe viitor o să vă arăt și cum să faceți să puteți interacționa cu o ușă. Adică practic să intrați în casă. Așa, și cam asta ar fi baza. Următorul lucru pe care o să-l facem, o să luăm o podea, să facem o podea. Tragem asta mai aproape aici. Și îl facem mai măricel noi așa. În primul rând îi punem material de exact ca stâlpii. Pinewood. Îl facem mai mare. Nu ne interesează să fie mai înalt. E bine cum e el. Deci uitați-vă, zici că îi parchet, frate, așa arată. Deci faceți ăsta cam pe dimensiunea la casă. Eu cred că l-am făcut un pic, am exagerat, dar nu prea contează. Ia asta așa să verific. Da, l-am făcut cam mic de fapt, nu exagerat. De aici un pic mai mic. Voi o să faceți mai repede decât mine. De ce? Pentru că voi doar vă uitați la mine și nu mai trebuie să stați voi să căutați. Cred că așa ar veni, nu? Ia să vedem, iasă puțin în afară pe aici. Mă rog, nu o să stau acum să fac perfect. Vă editați voi și o faceți perfect. Vedeți, uite, aici iasă, de exemplu, un pic afară și, na. Am putea face ca idee... Stai mă că eu... Stai de cap, nu aveam selectat ăsta. Eu făceam lumea mai mică. Ceva în genul ăsta ar trebui să fie. Mă rog, le reglați voi, pentru că, na, acum, eu încerc să fac chestia asta cât mai rapid. Mă rog, cam așa ar veni. Dacă vreți să faceți și podea, Ctrl-V, coborâți asta în jos. Jos, jos, jos. O duceți prima dată jos până se bucluiește aici, după urcați unul în sus. Așa ar fi casa până în momentul de față. După care o să o luăm încă un cub din ăsta, îl tragem ca să ne apucăm să facem și acoperișul. Pentru acoperiș este destul de simplu, adică pur și simplu o să facem chestia asta ceva mai lungă, ceva mai așa, ceva mai subțire, cam așa, subțire trebuie să fie chestiile. Foarte lată, foarte lungă, asta ne interesează, să fie lungă rău de tot. O să ne uităm. Lungă cred că e de ajuns. Lată, ceva de genul ăsta ar trebui. Nu, stai să nu la asta. Y-ul la 11.102. Deci o să fie și ăsta 11.102. Cam mare, nu? Zece. 4. Perfect. Așa o să-l rotez puțin. Ceva în genul ăsta. După care o să-l mut. O să-l rotez chiar în partea asta către mine. Bam, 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 bam. La 90 de grade. Apăsăm W. Îl tragem mai așa. Apăsăm iară. Nu de aici, pardon. Îl facem mai așa. W. Dăm chestia asta mai așa și mai în sus. Mă rog, eu l-am făcut cam exagerat de mare acum, dar ca idee
O să-l modelez eu după, practic. Nu neapărat, hai să vedem dacă... Opa, ridicăm asta ceva de genul și... Așa, bun. Ceva de genul ar trebui să vină, chiar puțin mai în spate, ceva de genul ăsta ar trebui să fie Mister Acoperiș. Și nu prea îmi place mie cum arată, dar na, asta este, hai să facem ceva mai... nu, stai mă că de ce era grosimea de greșeală. Stai un pic de greșos. Bun. De aici trebuie să-l facem mai la puțin, nu foarte mult, și să-l dăm mai așa. Bun. Și de aici ceva mai mic, bă. Ceva mai mic, rău de tot mai mic. Rău de tot mai mic, adică nici chiar în halul ăsta, boss. Uite așa. Îl dăm mai în spate. Bun, perfect. Acum îmi dau seama că am făcut o prostie și prostia se numește că trebuia să fac asta. Ho, ho, ho. Bun, perfect. Așa. Bun. Îl fixăm aici să fie fix la colțul ăla. Vă uitați să fie cam la fel. Mă rog, la mine nu e la fel că n-am prea făcut-o simetric de la început, dar partea a doua. Ia, mai merge să o mai duc o dată încolo, bun. Perfect, deci cam așa ar trebui să fie șmecheria. Cătrălă rapid. E, rotim, invers, hopa, la 109, nu 190, la 180. Bă, ce tot rotesc eu aici, mă, că nu rotez bine. Cred că acum. Da, bun, perfect. Aoleu. Ceva de genul ăsta ar trebui să fie situația, doar că așa va trebui să arate. Perfect. Dați click, mergeți la material, scrieți tile și veți spune ceva țiglă, nu știu. Hai să zicem asta. Hex, nu, concrete. Bun, mergem aici și scriem tile și o punem pe asta cu concrete. Bun, următorul pas pe care trebuie să faceți este să mai luați încă un de ăsta, încă un cub. Hai să-l aduc mai aproape de mine, să-l ridic mai sus. Ce vă interesează la cubul ăsta este să fie lung, să fie subțire, nu foarte gros, dar nici chiar foarte subțire, și să fie lat mai puțin, adică nu foarte, foarte. Cred că cum e acum e perfect. O să vă arăt imediat ce va trebui să faceți cu el. Îl ridicați la nivelul acoperișului. Acoperișul este în două ape. Cred că așa se numește. Și acum situația stă în felul următor. Trebuie să băgați asta încolo, frumos, bam, bam, bam. Îl faceți simetric cât de cât. Țaca, țaca, îl ridicați în sus. Bam, uitați cât de șmecher arată. Schimbați materialul asta cu ceva lemn. Lemnul ăsta de aici, îl puneți exact același lemn. Mă rog, dacă voi vreți puteți folosi și lemn. Eu o să folosesc tot același lemn pentru toată șmecheria. Și cam așa arată casa noastră până în momentul de față. Arată de zici că, nu știu, e ceva... Băi, mi-am dat seama de o chestie și vă spun imediat care este această chestie. Această chestie se numește că... E simetrică chestia. Haide, capul că nu mai înțeleg nimic aici. Bă, nu știu dacă e simetric, dar... Nu-i prea simetric, dar na. Voi o faceți mai simetric, gen, o puteți face și pe asta mai mică, vedeți că nici aici nu e simetric. Mă rog, calcule matematice vi le faceți voi. Cam așa ar fi în casă. Așa, și acum să umplem chestiile astea cu ceva.
Să umpli chestiile alea ceva mai complicat, dar vom lua un con, da? Ce vă interesează este să-l faceți plat rău de tot. Deci, plat. Stai mă, nu dici. Dacia. Îl faceți plat, practic ca un triunghi. Vedeți? Uite, ceva de genul ar trebui să arate. Plat, plat, plat. Deci la minus cât îl puneți? La minus 0,057 l-am pus eu. Și îl faceți mare, bam, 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 bam. În primă fază știu că o să arate de zici că îi... Așa, îl rotim. Nu, la asta mă refeream. La 90 de grade, W, tragem, îl facem mai mare de atât. Îl facem puțin mai lat, că... dar nu, că trebuie să fie așa, îl facem mai înalt, pardon. Bun. Minus 0,05, ceva în genul ăsta ar trebui să fie. Situația, îl puneți cam... Ai de capul meu, bă, arată nașpa rău. Așa. Stai să văd dacă pot să-l poziționez. Știi care e chestia? Că nu prea am pornit cu acoperișul bine de bloc. Nu prea am pornit bine cu acoperișul, dar na. N-am ce să fac, frate. O să mai lărgim de aici mult. Și o să trag mai jos și mai lărgim un pic. O să rămână ceva spațiu pe aici. De ce? Pentru că eu mă grăbesc să fac tutorialul ăsta, frate. Mă grăbesc să fac tutorialul. Câtele vă. Oricum, cel mai bine ar fi să vă faceți casele în Blender, să le faceți mai animate, așa mai... Știi ce zic, da? Na, acum le puteți face și așa cum am făcut-o eu. Bun. Tada! Asta ar fi casa, care nu știu dacă neapărat e casă, pentru că nu e și simetric deloc. Hai să-i dăm ceva material. O să vreau să-i pun ceva stone. N-arată bine, dar... Hai să-i punem tot lemn, dar îi punem lemn de ăsta oak. Mamă, cum arată, zici că e parchet, frate. Bă, fraților, asta e prima dată când construiesc o casă de genul ăsta, pentru că, na, de obicei nu sunt chiar atât de profi casele astea. Dar, bă, e un început și să înveți să faci atâta. Înțelegi? Hai să dăm puțin camera ceva mai mare. Bam, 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 bam. Și cam asta ar fi minunata noastră casă. Dacă v-a plăcut, suntem pe filmare de 33 de minute, bă, frate. Deci atât a luat ca să o fac. Mă rog, mici detalii pe care trebuie modificate. Asta trebuie dată mai așa. Stâlpii ăia am... Deci casa nu este simetrică pentru că m-am grăbit. Eu v-am arătat un model. Voi, dacă vreți, faceți ca mine. Dacă nu puteți, de exemplu, puteți să dați chestia asta jos. Adică nu e neapărat să o țineți. Uite, de exemplu, să... uite, îi dau cât RLC și o șterg de aici. Da. Vedeți? Nu vă încurcă cu nimic. Ca șters-o, de-abia îi mai mult spațiu. Cam asta ar fi casa. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și voi acolo un like. Și să îmi spuneți la comentarii ce mai vreți să vă arăt să mai faceți și tot felul de chestii de genul ăsta. Sigur, sunt o grămadă de chestii, o să vă arăt și chestii mai avansate în timp, însă na, momentan am zis pentru primul clip mai să încep cu ceva mai ușor și anume să facem această casă care este un dezastru total. N-arată chiar atât de bine, dar bă, nu puteți zice că arată rău. Eventual mai puteți să mai faceți un horn, foarte simplu, luați un din ăsta. Uite așa, puteți să-i faceți un horn ca să-i reparați un pic din treabă, îl faceți mai așa. Nu foarte, foarte. Mai înalt așa puțin tel. Îl aduceți aici și îl ridicați în sus. Cam atât. Bun. Îi dați una... Bă, what?
Așa, perfect. Îi dați un ceva material, dar nu știu ce material. Hai să-i punem ceva brick. Uite, brick lay new. E bun. Mamă, chiar arată bine. Și, na, de fantezie i-ați făcut și un horn. Dar, na, cam asta ar fi și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să băgați acolo un like, v-am zis, să vă abonați. Nu o să facem tot felul de tutoriale de acest gen. Eu am fost Marius aici cu Power HD, care nici nu știu dacă mai e pe confă cu mine, că deja filmăm de foarte mult timp aici. Sper că v-a plăcut. Voi o puteți face cum vreți, voi în ce fel, în ce mod vreți și da, v-am salutat.